Bună ziua și bine v-am găsit la o nouă rețetă pe acest canal. Astăzi vom face cunefe, un desert oriental cu origini arabo-turcești. Acest desert, bineînțeles, eu l-am transformat într-o variantă vegană, de post mai dietetică, care nu conține zahăr. Este un desert foarte simplu de făcut. Ingredientele le veți găsi ca de obicei jos sub video în descriere. Atingeți acolo unde scrie altele și apoi mai multe. Și veți găsi lista de ingrediente și câteva rețete ajutătoare care sunt deja postate pe acest canal. Am folosit pentru această rețetă 400 de mililitri de lapte de cocos din acela mai gros, dar puteți folosi oricare alt lapte vegetal vă place. Eu am folosit lapte de cocos pentru că este mai gras. Am adăugat în el 50 de grame de amidon alimentar, puteți folosi de tapioca sau porumb, adică 2 linguri foarte pline și 2-3 linguri de sirop de struguri am folosit eu, pe care l-am postat zilele trecute. O să vă las rețeta sus în dreapta și jos în descriere. Și am adăugat și o linguriță de esență de vanilie naturală, care este opțională. Sau puteți adăuga o altă aromă. Am pus laptele pe foc mediu într-o tigaie antiaderentă sau puteți folosi un vas cu fundul mai gros și din momentul în care a început să fiarbă, am amestecat în continuu ca să nu se prindă de vas și am fiert aproximativ 5 minute până când compoziția s-a îngroșat, apoi am stins focul și am lăsat deoparte. Aici am în acest bol 250 de grame de cataiv, pe care l-am tăiat mărunt de aproximativ 1-2 cm. Acesta se poate face și în casă, dacă nu găsiți în comerț. O să vă las la fel sus în dreapta și în descriere o rețetă, cu toate că cel din comerț este mult mai fin, nu degeaba se numește păr de înger. Deci este realizat cu aparate industriale și în casă nu poate fi făcut atât de fin ca acesta. Am adăugat peste cataiv 70 de ml de ulei de cocos, am folosit eu presat la rece, dar puteți folosi un alt ulei vegetal, de preferat să fie nerafinat pentru că este mai sănătos, și am amestecat foarte bine până totul s-a omogenizat. Apoi am folosit un vas din acesta termorezistent de sticlă, un vas pentru tarte, o tavă din aceasta. Am uns-o bine la fel cu ulei de cocos și apoi am pus 3 pătrimi din acest cataiv în tavă. Deci am pus 3 părți și o parte am lăsat-o deoparte. Am întins foarte bine pe toată suprafața tăvii să fie într-un strat uniform și am întins și pe pereții vasului. Și am presat ușor cu mâna. Așa arată, deci nu trebuie să aibă goluri, să fie într-un strat uniform, și am turnat peste crema de lapte pe care am fiert-o. Și apoi, bineînțeles, am uniformizat-o cu o spatulă ca să fie într-un strat la fel uniform. Și după aceea am lăsat-o să se răcească aproximativ 10 minute. Apoi am pus și restul de cataiv
pe deasupra și am presat foarte bine totul. Mă scuzați pentru că am pierdut filmarea aici. Și am pus desertul la cuptor pentru 30-35 de minute până se rumenește la 170 de grade Celsius. Eu am un cuptor electric pe care l-am încălzit sus și jos. Apoi am făcut acest sirop din 100 de ml de apă fiartă și răcită și 100 de ml de sirop din acela de care v-am spus de struguri. Dar puteți face un sirop din apă și zahăr. Jumătate apă, jumătate zahăr, deci jumătate de cană de apă, jumătate de cană de zahăr brun, pe care să-l fierbeți cu zeamă de la jumătate de lămâie. Eu nu am mai folosit și lămâie în acest sirop pentru că siropul de struguri este dulce acrișor. Deci cine a făcut știe cum este la gust acest sirop și nu mai este nevoie de zeamă de lămâie. Dar eu am dorit să fie un desert mai dietetic, să nu folosesc zahăr și am pus acest sirop peste prăjitură după ce am răsturnat-o pe un platou așa cum s-a văzut. Am folosit și un prosop pentru că prăjitura este fierbinte. Am turnat siropul peste prăjitura fierbinte. Am folosit o lingură pentru că am vrut să acest sirop să-l distribui uniform. Și apoi am decorat prăjitura cu fistic tăiat grosier sau se poate decora cu fistic mărunțit. Acum alegerea vă aparține. Se poate consuma cald acest desert sau rece, dar eu îl prefer mai rece. Bineînțeles, după ce am pus acest fistic peste acest desert, l-am tăiat și l-am servit. Ce pot să vă spun că este delicios. Așa arată. La mine nu prea se vede umplutura din interior pentru că am folosit acest sirop de struguri și crema a ieșit puțin mai închisă la culoare și este asemănătoare cu acest cataif rumenit. Dar este o prăjitură, un desert delicios. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. Totodată, vă rog, dacă doriți să mă susțineți pentru a continua, abonați-vă la acest canal pentru că este gratuit, lăsați un comentariu și distribuiți rețetele dacă vă plac. La revedere! O zi bună!